Bună ziua, bine ne revedem. Noi suntem membrii grupului de powerlifting din Roman, ai clubului ACSMTB Roman. Mai exact, clubul Powerman Roman are o activitate relativ nouă în cadrul Federației de Powerlifting, dar o activitate cu destul de plăcute reușite în ultima perioadă de timp. Și ca să vorbim mai în concret, vorbim aici despre Denis Cojocaru, cel mai mic component al echipei, George Paraschiv fiind cel de-al doilea junior, Alex Dascălu, care de fapt și pregătește pe cei tineri, domnul profesor Alex Dascălu, când dumnealui este și profesor de sport. Aici prezent Cătălin Bandol, Master 2, un tip cu totul și cu totul carismatic aparte, muncitor în primul rând și un campion prin definiție, dat fiind faptul că rezultatele le-a reușit după o perioadă optimă de pregătire la o vârstă mai înaintată. Și eu, care știți deja, sunt Stănescu Dan, fel Master 2, președinte Powerman Roman. Acum o să rog colegii mei, și o să încep cu cel care reprezintă tineretul în echipa noastră, să fac o mică descriere din punctului de vedere al campionatului național desfășurat pe 20-21, deci weekendul trecut, la Beiuș. Alex, câteva cuvinte împărtășește despre... Da, ce pot să spun, sunt foarte mulțumită de rezultatele pe care le-am obținut. Pot să spun că ne-am ținut de cuvânt când ne-am întâlnit tot aici, ultima dată, în urma campionatului național de powerlifting, când a fost adicele 3 probii, clasic și echipat. Când am promis că dorim să venim cu o singură pată de culoare acasă toți, ceea ce am și făcut, cam toți, de fapt, toți am ieșit campioni pe categoriile noastre, la proba de împins la PEP, la campionatul național, care s-a desfășurat în urmă cu o săptămână. Sunt foarte mulțumit și de băieți, de George și de Denis. Pregătirea tot la fel a continuat la fel de bine. Am avut rezultate cu ei atât la antrenament cât și în cadrul competițional. Ambii au luat medalii atât la clasic cât și la echipat. Noi la fel continuăm pregătirea pe care o desfășurăm în fiecare dimineață după amiază la sală. Vom încerca să intrăm și mai tare pe proba de echipat. Și sperăm tot la fel ca la anul, dacă se va înceta cu pandemia respectivă, să organizeze mai multe competiții, pentru că de asta participăm la competiții, să ne vedem nivelul, ori avem progres, regres sau suntem la același nivel, să ne măsurăm forțele, cum s-ar spune în general. Da, și sperăm să fie la fel de bine, poate chiar și mai bine, pe plan internațional, cine știe. Cu ajutorul Dumnezeu, da, că anul ăsta... Deocamdată am participat la europenile din Pils în Cehia, unde am obținut argintul, dar sper că în perioada imediat următoare, nu prea îndepărtată, la fel și Alex și Cătălin și toți membrii echipei să poată avea un progres care să ne faciliteze ascenderea și la competiționalul extern. Cătălin, alături de mine, îl rog să spună și el câteva cuvinte despre ce a simțit în raport cu această competiție. Eu, la mine personal, față de băile herculane, e un progres mai mare. Sunt foarte mulțumit. Nu mă așteptam la ce am câștigat, așa au fost pentru mine și muncă multe și asta și... Ce să zic, cu ajutorul colegilor și cu ajutorul antrenorilor și cu ajutorul prietenilor, sponsorilor, care vreau să le mulțumesc din suflet, domnului președintele Panazan, care tot respectul am, domnul Lupaș, organizatorul de la Lupaș Gym Beiuș. Și pres, sperăm să fim sănătoși, să mergem în continuare, să facem progresii cât mai mari și cât mai multe, să aducem cât mai multe medalii pentru romașcani. Da, eu ar trebui să subliniez aspectul că au fost în această competiție 10 medalii de aur, 3 argint și 2 bronz, dacă nu mă înșel.
Mai spun aspectul că, într-adevăr, Federația Română este o mare familie și acolo, într-adevăr, pleacă totul ierarhic de la domnul președinte, care este un om deosebit și care ne-a susținut constant, domnul Panazan Ovidiu, căruia îi mulțumim. Domnul vicepreședinte Cazacu Sorin, trebuie să-l specificăm și pe dumnealui, pentru că și dumnealui s-a implicat destul de mult. Deci orice activitate care are un număr cât mai mare de participanți are și o altă conotație. Efectiv, powerlifting-ul în România a început să însemne mult mai mult decât anterior ce a fost. Lupaș Florin, care a participat la mondiale și care a făcut o figură frumoasă și care a și organizat la el acasă această competiție. Dar eu vreau să mulțumesc și colegilor mei pentru faptul că s-au implicat. N-a contat că era cald, frig, foame, sete, nu conta. Au muncit și au dezvoltat. Noi ne-am, cum v-am prezentat, nu suntem deschiși tuturor pe două categorii antrenamente. Cei mai tineri, mă refer la noi doi care avem o vârstă, ne antrenăm specific. Cei tineri cu adevărat separat. Trebuie să-i mulțumim și președintelui ACSMTB, domnul Constantin Năstase, pentru că a fost alături de noi tot timpul. Și nu în ultimul rând, hai să mulțumim tuturor romașcanilor, dar în mod expres sponsorilor noștri, care au fost fără de care nu am fi putut ajunge la o astfel de competiție. Și tuturor celor care habitează în acest municipiu, plecând de la conducerea urbei până la ultimul cetățean, fapt pentru care eu mă înclin în fața tuturor și le mulțumim din suflet. Mulțumim! Mulțumim!